Bună seara! Bun venit la cursul în seara aceasta. Vom continua cu Exodul și vom încheia cartea Exodul în seara asta. Este extraordinar că vom trece până în Numeri în seara asta. Și poate săptămâna viitoare vom face o recapitulare a cărții Numeri înainte de a intra în Deuteronomul. Și probabil săptămâna viitoare vom termina cu cărțile lui Moise și vom intra în cărțile istorice. Asta e săptămâna a patra și în seara asta vom vorbi despre Exodul, Leviticul și Numeri. Iar aici Israelul începe să primească instrucțiuni pe care Dumnezeu vrea să le stabilească și Dumnezeu structurează cum vrea să modeleze națiunea. Și evreii aveau o structură impusă asupra lor ca și sclavi în Egipt, impusă de către stăpânitorii lor în Egipt. Și Israel a ieșit din Egipt, dar acum ceea ce Dumnezeu trebuie să lucreze este să scoată Egiptul din inimile evreilor care trăiseră în această cultură timp de mulți ani, 430 de ani. Și demonstrarea puterii lui Dumnezeu a fost foarte eficace, însă oamenii devin familiari cu aceste lucruri oamenii se obișnuiesc sau se plictisesc cu demonstrarea puterii lui Dumnezeu și vedem asta peste tot în Scripturi și în istoria bisericii, când studiem cum omul într-un mod tragic devine plictisit sau obișnuit, îi se pare normal sau familiar faptul că Dumnezeu face minuni și este în mijlocul poporului său. Și Dumnezeu aici vrea să pregătească niște instrucțiuni și să obișnuiască să iasă din mentalitatea de a trăi ca și sclavi. Și Dumnezeu înțelege cum gândește omul, știe că omul este țărână și că sufletul omului se lipește de țărână și Dumnezeu vrea să dea Israelului un stil de închinare și instrucțiuni cu privire la închinare, cum să trăiască, cum să fie dedicați lui Dumnezeu. Și de ce acești oameni aveau nevoie de lucrurile astea? Unul din proverbe spune, unde sunt multe nelegiuiri, unde se mulțește nelegiuirea, se mulțesc și stăpânitorii sau prinții care domnesc. Și când ei au ieșit din Egipt, erau și mulți egipteni care au ieșit împreună cu evreii și Dumnezeu vrea să pună pe hârtie, să scrie detaliile viețuirii înaintea lui Dumnezeu. Sunt două cuvinte evreiești cu privire la învățături. Derek este unul din cuvinte care este cineva în sală care se cheamă Derek. Musar, un alt cuvânt, deci musar înseamnă învățături sau discipline și Derek, calea sau cărarea de urmat. Și sunt trei premise ale legii care se le ține minte, că aceste învățături se aplică tuturor oamenilor. Roman 3:1 și Dumnezeu așteaptă un răspuns de la învățături. Deci, Dumnezeu a dat omului voință liberă, Dumnezeu l-a creat pe om în imaginea lui, în chipul lui, și Dumnezeu vrea ca omul să fie liber și să poată să acționeze cum vrea, însă cu responsabilitate. Și cum omul răspunde, sunt diferite părți în teologie sau diferite opinii,
dar omul este creat agent liber. Și Dumnezeu vrea să fim agenți liberi cu privire la acțiunile și deciziile pe care le facem. Și este o dezbatere și aici în teologie cum omul acționează și câtă libertate are. Și este dificil cu logica umană să analizăm libertatea omului de a alege și cât de îngrădit este, dar Dumnezeu ne spune că vrea ca noi să credem și să venim la El prin credință și este o alegere pe care omul o are. Spune Scriptura că oricine va chema numele Domnului va fi mântuit, dar de asemenea mai spune Scriptura că Duhul Sfânt atrage și convinge de păcat și încurajează pe om să răspundă. Deci nu știm unde este linia aceea de demarcație între libertatea omului și lucrarea Duhului Sfânt în a-l pregăti pe om sau a-l atrage spre mântuire. Dar Dumnezeu ne spune doar să vestim Evanghelia și să facem ucenici. Nu-i partea noastră să înțelegem total lucrul ăsta și să-l dezbatem pentru totdeauna, ci doar să credem și să avansăm în lucrare. Și Pavel spune, ce avantaj are evreul? Păi, el are avantajul sau binecuvântarea că a primit cuvintele lui Dumnezeu. Asta este întâietatea evreului, că el a primit cuvintele și astfel încât caracterele sau ideile egiptene pe care le-au primit în sclavie să fie înlăturate. Și este o comandă acolo de la Dumnezeu, o poruncă de la Dumnezeu ca omul să răspundă. Dumnezeu vrea să aducă sfințenia în poporul său și anume omul să fie separat de lume și să fie pus deoparte pentru Dumnezeu. Cultura egipteană, practicile egiptenilor, toate lucrurile la care au fost expuși evreii timp de 430 de ani erau în gândirea lor, erau în cultura lor acum și evreii aveau oarecum o viețuire destul de confortabilă în Egipt inițial. Avea o existență oarecum călduță și la un moment dat li se spunea ce să facă, când să facă și evreii erau obișnuiți să trăiască în felul ăsta și nu aveau o relație cu Dumnezeu, li se spunea ce să facă și la un moment dat s-au obișnuit cu felul ăsta de viață unde acum muncești, acum mănânci și nu luau decizii pentru ei înșiși. Însă libertatea aduce responsabilitate. Iar când ești liber, ai alegeri de făcut. E un film de Tom Hanks care Castaway s-au abandonat, părăsit, era pe o insulă și încerca să supraviețuiască și când au ajuns înapoi în America, avea o grămadă de alegeri, de decizii de luat și nu mai erau obișnuiți să trăiască într-o astfel de societate. Și la un moment dat o fată frumoasă a plecat în partea aia, drumul mergea și în partea aia și în partea cealaltă. Acum nu mai știa ce alegeri să ia. Pe insulă era supraviețuire zilnic. Avea doar o singură alegere sau alegeri foarte puține și acum dintr-o dată întors înapoi în societate avea multe alegeri de făcut. Și când evreii trăiau în Egipt, nu aveau relații reale și responsabilități reale pentru deciziile lor. Și am vorbit săptămâna trecută un pic despre cele 10 porunci și am zis că cele 10 porunci pot fi împărțite în responsabilități față de Dumnezeu și responsabilități față de oameni. Prima poruncă spune să nu ai alți Dumnezei și ai văzut ce a făcut Dumnezeu Dumnezeilor din Egipt și am zis că plăgile pe care Dumnezeu le-a dat asupra Egiptului sau pedepsele acelea erau asupra dumnezeilor lor
Și dacă vei căuta să faci pe plac idolilor, idolii îți permit să-ți împlinești poftele tale. Deci cele 10 porunci au fost date în har, pentru că Dumnezeu își cheamă oamenii afară din lume. Oamenii strigau către Dumnezeu pentru că sufereau în Egipt, sub robia dură sub care trăiau. Dumnezeu le aude strigătele și îi scoate din Egipt, iar poruncile nu au fost date ca să-i facă pe oameni să fie eliberați, ci poruncile au fost date după eliberare. Le-a dat niște reguli cu privire la comportament în noua libertate pe care au primit-o. Și Iacov spune că credința fără fapte este moartă. Dacă credința ta este vie, atunci acțiunile vieții tale vor mărturisi cu privire la viața care este în tine. Deci, poruncile nu au fost date să-l facă pe Israel o națiune acceptată de Dumnezeu, pentru că Dumnezeu deja îi acceptase, deja Dumnezeu alesese pe Avraam. Și Dumnezeu nu spune, nu ați ajuns aici unde sunteți înaintea mea pentru că sunteți mulți sau pentru că sunteți buni, ci eu v-am ales în harul meu și v-am scos din robie. Îmi voi demonstra puterea mea față de sistemul lumii reprezentat de Egipt și odată ce Israel a ieșit din Egipt și sunt eliberați și dușmanii lor s-au înnecat în Marea Roșie, și Israel tocmai a văzut cum Dumnezeu i-a scos cu bogății, mari bogății. Ei au ieșit din Egipt cu aur, argint, pietre scumpe. Unii și-au scos seiful cu valori din Egipt. Acum glumesc, exagerez. Dar au cărat seifuri ca și pirații care cărau seifuri cu averi. Glumesc, dar au ieșit cu averi mari de acolo din Egipt, aur, argint, pietre scumpe, materii scumpe pentru haine. And to make purple, you had to catch enough squid to get purple dye to create purple pentru a clothing. face That's what Lydia was. haine Lydia was a squid fisherman. De purpură se foloseau un fel de sânge de animale și pentru a se vopsi aceste haine de purpură, cum făcea și Lidia în Faptele Apostolilor. Deci se prindeau niște caracatițe, le se lua sângele și anumite substanțe din caracatițe cu care se colorau țesuturile. În fine, ne întoarcem aici. Deci au ieșit cu multe bogății, am spus, și Dumnezeu spune în cele 4 porunci, primele 4 porunci, ca inima omului să fie concentrată asupra lui Dumnezeu. Dumnezeu spune, ați văzut cine sunt eu, mi-ați văzut mâna, brațul puternic, se spune așa, și nu vă gândiți la Dumnezeii din Egipt. Pentru că veți intra într-o altă țară unde veți vedea iarăși altfel de Dumnezei, altfel de păgâni. Și vreau ca voi să fiți concentrați asupra mea. Ați văzut ce am făcut în Egipt și veți vedea ce voi face în continuare. V-am arătat cât de mult îmi pasă de voi și am aruncat dușmanii voștri în adâncul mării și ați văzut cum eu sunt în control. Și acum eu vă spun, după ce ați văzut lucrările mele, vreau ca voi să vă închinați mie și doar mie. Deci închinarea în inimă, cele 4 porunci, și nu faceți idoli sau imagini cu privire la mine, ci să aveți o imagine a inimii, să mă vedeți în inima voastră. Iar dacă aveți o închinare în inimă, asta vă va călăuzi. Egiptenii încearcă să facă o imagine exterioară
fizică a lui Dumnezeu și aveau acești egipteni niște zei cu tot felul de cap de animale, cu picioare de animale ciudate. Dagon, Dumnezeul filistenilor, era un Dumnezeu pește, jumate om, jumate pește, imaginat de imaginații bolnave. Și Dumnezeu spune, eu sunt Duh, vreau să aveți legătură cu mine, care sunt Duh, și Hristos va veni și îl veți atinge pe El, dar nu puteți atinge pe Dumnezeu. Apoi iarăși nu vorbiți ușor sau cu batjocură despre mine. Porunca a doua. Aveți grijă cum vă relaționați la caracterul meu și cum vorbiți despre mine, să aveți o închinare și în cuvintele voastre. Iar apoi, cum te relaționezi la închinarea la Dumnezeu și ținerea sabatului ca și sfântă. The third is, do not take the Lord's name in vain. And the third part of it is, recapitulăm, deci nu te închina al Dumnezeu, nu faci o imagine lui Dumnezeu, nu vorbești ușor sau cu batjocură despre Dumnezeu și sabatul. Și lucrarea ta este de a decide să intri în odihna lui Dumnezeu. Evrei 11 cu 6 spune, haideți să ne străduim, de fapt, 4 cu 11, Evrei 4 cu 11, haideți să ne străduim să intrăm în această odihnă pentru ca nimeni să nu cadă în aceeași pildă de neascultare. Deci adevărul sabat este, sau adevărata odihnă de sabat este astăzi. Astăzi să ne străduim să intrăm în odihna pe care Dumnezeu ne-a pregătit-o în Hristos. Deci să decidem că noi nu putem lucra să plăcem lui Dumnezeu. Nu putem veni înaintea lui Dumnezeu cu lucrările noastre, ci să acceptăm lucrarea Lui și intrăm în odihna Lui. Evrei 4, când spune haideți să ne străduim, să intrăm, nu se referă la a munci din greu ca să intri în odihna lui Dumnezeu, ci Iisus le-a spus-o în Ioan 6, Iisus le-a spus la evrei, când evrei l-au întrebat ce să facem, să împăptuim lucrările lui Dumnezeu, și Iisus a spus, lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în Cel pe care l-a trimis El. Deci nu să căutăm să găsim noi o listă cum să ajungem la un nivel de acceptare înaintea lui Dumnezeu, ci să acceptăm că suntem în odihnă, în lucrarea lui Dumnezeu, nu mai suntem sclavi. În sclavie aveam o listă de făcut, trebuia să o împlinim, dacă nu o împlineai, erai bătut. Și dacă te făceai acceptat stăpânilor Egiptului prin munca ta, aveai o relație bună cu ei și Dumnezeu spune nu, acum ești chemat la o nouă relație cu Dumnezeu și astăzi este o zi de odihnă și străduiește-te să intri în credință. Și dacă intri prin credință înaintea lui Dumnezeu, intri în odihna Lui prin credință. Și practic Dumnezeu spune, așează-te și primește de la mine. Nu căuta să mă impresionezi prin munca ta, prin transpirația ta, că nu va funcționa. Și intrăm în lucrarea pe care Dumnezeu a împlinit-o și ne odihnim. Următoarele porunci am văzut că sunt relaționate la sau se referă la relația noastră cu alți oameni. Dumnezeu te descopere pe sine însuși ca eu sunt. Și când înțelegem acest concept că Dumnezeu este eu sunt, atunci cealaltă concepte sau cealaltă 6 porunci nu sunt grele, nu e nicio problemă cu ele. Și cele 10 porunci se relaționează la toată
societatea, deci respectarea părinților, și anume a respecta originea noastră, de unde vii, ai un tată, ai o mamă, și Satan a fost îndepărtat pentru că el a încercat să se apropie de Dumnezeu într-un mod nerespectuos, a vrut să fie ca Dumnezeu prin puterea lui și Dumnezeu l-a alungat. El era ca prințul întunecat. În lume este principiul de yin și yang. Nu este vorba de asta aici. Dumnezeu l-a creat pe Lucifer perfect, nu l-a creat păcătos și el s-a îndepărtat prin voia lui, prin voința sa, și el vrea să fie egal Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt și el nu este și nu poate fi vreodată egal. Deci diavolul nu a onorat originea lui. Iar porunca a cincea spune să onorezi de unde ai originat, unde ți-e originea, să onorezi pe părinții tăi. Să onorezi pe părinții tăi. Dacă tatăl meu nu este demn de onoare, spun unii, dar tu trebuie să decizi să-l onorezi. Și tu ești aici datorită părinților tăi. Următoarea poruncă este să nu ucizi, pentru că viața este sfântă. Am vorbit despre asta, despre situația când Cain l-a ucis pe Abel. Fiecare persoană este importantă înainte lui Dumnezeu, are valoare, fiecare persoană este creată într-un mod minunat. Dumnezeu a creat pe fiecare în parte și a pus suflarea sa în fiecare om, iar când noi nu respectăm acest lucru și luăm viața cuiva, noi călcăm porunca și planul lui Dumnezeu. Următoarea poruncă aici este sfințenia intimității, și anume că să nu comitem adulter. Când cineva se căsătorește, este o unitate și o sfințenie acolo în căsnicie și Iisus spune că aceasta este o sfințenie creată de Dumnezeu. În Evanghelia după Marcu, în Matei, putem verifica ce a spus Iisus. Iisus a spus că de la început Dumnezeu a creat un bărbat și femeie și sunt un singur trup, iar ce a pus Dumnezeu împreună, omul să nu se separe. Deci Dumnezeu este împotriva adulterului și Iisus a explicat asta, a definit asta. Dar unii se întreabă, dar ce spune Biblia despre recăsătorire? Vedem ce spune Iisus. Care sunt motivele pentru care cineva poate comite sau poate face divorț, sau poate divorța. Și Iisus a explicat. Și da, este har, este iertare când se întâmplă diferite lucruri și multe, e un subiect foarte larg aici, noi să intrăm acum în el. Poate vi s-a întâmplat asta să treceți prin divorț sau cunoașteți pe cineva, dar Iisus a avut compasiune și totuși a fost clar și a pus o definiție clară. Iisus a spus anumite lucruri care, când le ascultăm, sunt unele lucruri care sunt simbolice, de exemplu, mâncați trupul meu și beți sângele meu, și unii zic, da, e o nebunie asta, cum adică? Nu pot să înțeleg asta, că să mănânc carnea ta. Iar alte ori el a zis, dacă ești divorțat și te căsătorești cu altcineva, ești un adulter și ea este adulteră. Și Iisus a spus clar asta, nu a spus sângele meu iartă asta, ci a spus clar ce este divorțul, nu a lăsat o portiță pentru divorț. Și sunt sigur că erau oameni care divorțaseră în jurul lui Iisus și Iisus nu i-a fugărit, nu i-a alungat.
și a primit totuși la el. Deci porunca asta spune că intimitatea căsniciei este sfântă înaintea lui Dumnezeu. Apoi următoarele porunci se referă la proprietatea omului, să nu furi, și cuvintele omului, să nu minți, și a dori lucruri, a pofti lucrurile altora. If you're trying to get an advantage on someone, you lie about them, that's another level. And the last thing is, even if you don't steal, if you want to steal something from somebody, chiar dacă nu furi sau îți dorești să furi de la cineva, este o problemă în inima ta, spune această poruncă. Deci, Iisus, când ajunge la porunca de pe munte, la predica de pe munte în Matei, spune că ceea ce iese din inimă este problema, nu ceea ce faci este problema. În primul rând, ci în primul rând ce este în inimă, pentru că din inimă ies faptele. Și dacă faptul că furi de la cineva sau minți despre cineva sau poftești pentru că ai probleme în inimă. Dacă vrei să te oprești de la a fura sau de la a pofti sau de la a minți, trebuie să rezolvi întâi problema din inimă. Și Iisus explică faptul că în Matei 5 el spune ceea ce se întâmplă în inima ta este adevăratul subiect important. Dacă inima ta nu este fixată asupra lui Dumnezeu și nu ai închinare în inima ta, închinare față de Dumnezeul veșnic, atunci a pofti se va întâmpla, pentru că nu ești mulțumit cu ceea ce ai, cu cine ești, vei fi un mincinos, vei minți despre alții pentru că nu ești mulțumit cu cine ești și cu Dumnezeu în inima ta. Și dacă partea asta din inima ta nu este în regulă, iată la ce se va ajunge. Vei pofti, vei pofti, vei pofti. Și asta spune Iisus, că asta se va continua și veșnic în iad. Oamenii în iad vor pofti lucruri, dar nu le vor avea niciodată. Și viermele nu moare, și viermele nu moare, și viermele nu moare. A spus de mai multe ori Iisus asta în Evanghelia după Marcu. Și Iisus explică acolo ce înseamnă chinul pe care oamenii le vor avea veșnic. Oamenii veșnic vor fi egoiști și plini de poftă. Și Moise coboară de pe munte cu aceste porunci și le spune la popor, aceste porunci, dacă le păziți, veți fi bine. Și am dat iarăși, recapitulez un pic ce am spus. Săptămâna trecută am spus că Moise dă 600 de învățături, niște învățături poruncite Israelului și am văzut cum aceste 600 învățături sunt reduse la 11 de către David, la 6 de Isaia. David spunea, cine va locui în muntele tău și în cortul tău, și el dă lista aceea de 11 lucruri în Psalmul 15. Cel care lucrează în neprihănire, care merge pe calea dreaptă, care nu disprețuiesc pe aproapele lor, care jură și își ține jurământul, care nu dă bani cu împrumut, nu ia șpagă împotriva prietenului său. Deci cel care face aceste lucruri nu va fi clătinat. Vedem asta în Psalmul 15, sunt câteva instrucțiuni acolo pe care le dă David. Nu clevetește, nu face rău semenului, nu aruncă o cară asupra prietenului său. Iar apoi în Isaia 33,
puncte diferite, traduceri sună un pic diferit, dar le citesc aici. Cel care umblă în neprihănire și vorbește neprihănire, cel care nu dă bani ca să cumpere, să plătească pe judecător, cel care... Nu, 6 lucruri acolo. Mica, să iubești îndurarea, să împlinești neprihănirea și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. Să iubești neprihănirea, să împlinești dreptatea și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. A iubi îndurarea vorbește de o transformare în inima omului. Și ce este îndurarea? Ce înseamnă îndurare? Sorry. Did you give mercy to anyone today? Did you let someone who made like a stupid move on the highway and they're stuck in the turn only lane and their blinker is on and you let them in? Dacă vezi pe cineva pe autostradă și care trebuie să schimbe banda și nu are dreptul, adică vrea să schimbe în ultimul moment și face semnul cu luminile și îi dai loc, îi faci loc. Ai iubit îndurarea, i-ai dat ocazia să schimbe banda, poate, și deși nu prea avea dreptul, poate, dar i-ai dat îndurare și l-ai lăsat să treacă înaintea ta. Deci a da îndurare și a împlini neprihănirea sunt două lucruri care merg mână în mână. Apoi Isaia 66 spune, Isaiah 56, keep justice and do righteousness, for my salvation is about to come, and my righteousness is to be revealed. Să păziți neprihănirea. Și Amos 5:4. Amos 5:4 says, seek me and live. Amos 5:4. Căutați-mă pe mine și veți trăi. Do justly, love mercy, seek me and live. This is the one answer, and then the last one is împliniți neprihănirea, căutați îndurarea, dar acum spune, căutați-mă pe mine și veți trăi. Iar apoi spune, Iisus a redus această listă în Matei 22 și Leviticul 11:18 spune, veți iubi pe Domnul Dumnezeul tău cu toată puterea ta, cu toată inima ta și iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și dacă aceste două lucruri sunt împlinite, toate celelalte lucruri vor fi bine. Și Dumnezeu spune prin instrucțiunile sale pentru Israel, voi sunteți o națiune eliberată, ați fost prinși în ceva care v-a robit, ați fost prinși într-un sistem de păgânism, iar toți acei Dumnezei cărora le slujeați nu erau niciodată satisfăcuți și egiptenii încă erau în căutarea de a-i satisface pe acei Dumnezei și la un moment dat au ajuns să-i urască pentru că erau grămezi întregi de broaște, munți de broaște și Dumnezeu a atacat ceea ce umanitatea adora atunci. Deci am spus că broasca era Dumnezeul fertilității. Mai țineți minte de ce am spus că era broasca Dumnezeul fertilității? Broaștele sunt foarte fertile. Mergem la o baltă, vedem foarte mulți mormologi. Și apoi Dumnezeu spune, mă aveți pe mine la centru și dacă porunca numărul 1 este în regulă în inima voastră și vă închinați lui Dumnezeu, atunci toate celelalte porunci sunt ușor de împlinit. Deci dacă îl iubești pe Domnul Dumnezeul tău, atunci nu vei fura și nu vei pofti lucrurile vecinului tău. Is the big thing for Israel. And now God is going to give Israel something. Și continuăm aici, Dumnezeu le dă ceva Israelului. And now God is going to give. You got the stones, you got the rules,
Aveți poruncile scrise în piatră și acum Dumnezeu, timp de 50 de capitole, Dumnezeu explică acum cortul întâlnirii. Începând din Exodul 29, era un cort care era nu foarte mare, dacă ne uitam la el, părea foarte mic. În orașul Lancaster este o replică naturală a acestui cort. Am fost acolo și e ceva foarte extraordinar. Dacă ești spiritual în acea zi, dacă ești plin de Duhul, să spun așa, poți fi foarte influențat, foarte atins în inima ta de imaginile spirituale care sunt acolo. Acel cort fiind construit după ce a spus Moise, după modul în care, sau modelul în care a spus Moise. Și nu doar regulile și poruncile cum să fie construit, ci prezența lui Dumnezeu era acolo. Asta era foarte important. Și Dumnezeu vrea ca omul să înțeleagă, să discearnă prezența lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vrea ca omul să găsească împlinire în prezența lui Dumnezeu. Și e interesant să vedem anumite lucruri în seara asta și vom vorbi despre asta, despre prezența lui Dumnezeu în cortul întâlnirii. Deci Dumnezeu dă Israelului niște instrucțiuni, niște învățături de ghidare, pentru că El își va aduce prezența în mijlocul acestui grup de oameni. Și Dumnezeu vrea să-i învețe că au acest privilegiu de a fi aleși din lume pentru a sluji lumii, pentru a-L reprezenta pe Dumnezeu. Deci Dumnezeu spune, eu v-am ales și Dumnezeu spune, eu v-am ales ca să vă binecuvântez și să vă folosesc pentru a reprezenta pe Dumnezeu în întreaga lume. Și adevărat, dacă Dumnezeu v-a ales, nu ne oprim aici, dar eu v-am ales, eu v-am salvat, eu v-am răscumpărat, dar acum eu vreau să vă comunic ceva, mi-aduc prezența mea în mijlocul vostru, ca întreaga lume să cunoască faptul că Dumnezeu este în mijlocul vostru și toate națiunile să îmbrățișeze învățătura, doctrina pe care ați primit-o. Avram în 18, Avram în Exod, în Geneza 18, Avram a spus, vei distruge și pe cel neevlavios, dar și pe cel neprihănit. Și relaționarea cu Dumnezeu este cheia spre viață. Dumnezeu spune, eu sunt. Este un cântec la radio. Cineva spunea, tu ești, eu sunt. Și eu sunt este Dumnezeu care ne invită la o relație cu El. Și Avram a avut această relație cu Dumnezeu și el a spus, nu va face bine Dumnezeul întregului pământ și dacă tu trăiești în poruncile lui Dumnezeu și te bucuri de prezența lui Dumnezeu, întreaga lume va discerne prezența lui Dumnezeu și va veni la închinare. Deci Dumnezeu este Dumnezeul întregii creaturi umane, deci a tuturor. Dumnezeu este Dumnezeul creator al tuturor, al fiecărei ființe vii, fiecare persoane vii. Și Dumnezeu le dă aceste instrucțiuni Israelului și să facă aceste lucruri, să trăiască, astfel încât și cei din lume să vadă și să vină și ei să primească viață. Deci Dumnezeu are scopul de a repara sau recrea creația căzută și
Soluția creației căzute este a se bucura de prezența lui Dumnezeu. Iar acest cort al întâlnirii începe să fie descris în Exodul 29, începând cu versetul 42. 29, Exodus 29:42. Exodul 29, I think that's wrong. de la versetul 42. Cred că am greșit în notițele mele aici. Aceasta este arderea de tot necurmată care va fi adusă de urmașii voștri la ușa cortului întâlnirii. Cred că nu este versetul pe care îl căutam. Instrucțiunile despre construirea templului instruction to Moses about what to begins in Exodus 25:9 and continues through începe this. în Exodul 25, versetul 9 și continuă în toate aceste capitole până în capitolul 31 din Exodul. Din 25, versetul 9, să faceți cortul și toate vasele lui. Deci în Leviticul 18 se referă la, iarăși la cortul întâlnirii și de asemenea în Evrei, capitolul 4 se referă la cortul întâlnirii de la capitolul 4, adică 4 capitole, pardon, în Evrei, se referă la tabernacol, la cortul întâlnirii. Și iată cam cât de mare era spațiul ocupat de templu și acolo vedeți așa o imagine a locului preasfânt, cum vedeți în desenul de pe video. Și acest cort al întâlnirii avea un loc pentru jertfe, avea un loc pentru părtășie și preoții se vor ocupa, sau ei trebuiau să se ocupe de aceste jertfe și ei trebuiau să fie chiar în mijlocul națiunii. Iar națiunile, adică triburile, urmau să fie împrăștiate în jurul sau așezate în jurul cortului întâlnirii. Iar cortul întâlnirii este o construcție temporară și 1 Corinteni 3:16 vorbește despre faptul că noi suntem templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în noi, nu e ceva temporar. Cortul întâlnirii era doar o imagine simbolică și cortul întâlnirii nu era foarte ornamentat, nu foarte elaborat, comparat cu templele pe care le aveau păgânii, care aveau piramide, aveau statui impunătoare, enorme, structuri majore de construcție. Și evreii construiseră astfel de structuri pe când erau sclavi. Și acum Dumnezeu le dă o structură nouă, simplă, dar prețioasă, valoroasă. Și Pavel spune, nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Și vedem că Israelul, văzând această structură, vor vedea în această structură, în acest cort al întâlnirii, prezența lui Dumnezeu, vor auzi vocea lui Dumnezeu, vor primi niște reguli, niște instrucțiuni și vor avea realitatea prezenței lui Dumnezeu. Și Dumnezeu spune, în felul ăsta veți ști că eu sunt real, veți face aceste lucruri și veți vedea prezența mea. Și Dumnezeu coboară într-un nor și umple cortul întâlnirii și nici măcar Moise nu a putut să intre acolo datorită prezenței lui Dumnezeu. Și aceste reguli vor
direcționa viața exterioară a omului, însă nu poți împlini acele reguli exterioare decât dacă ai o relație cu Dumnezeu și te relaționezi corect la persoana lui Dumnezeu. Și ajungi într-un loc unde te bucuri de El, te bucuri de relația cu Dumnezeu și trăiești o relație personală cu Dumnezeu. Și Hristos este simbolizat în acest cort al întâlnirii. Tipologie se spune în teologie. Tipologie spune că sunt simboluri pe care Dumnezeu le-a stabilit, care vorbesc de realități spirituale. Este o singură ușă, de exemplu, la templu. Este o singură intrare și Hristos a spus, eu sunt ușa. Deci acolo, în desen, este o singură intrare și intri în cortul întâlnirii decât pe o singură ușă și intră un singur om la un moment dat, nu intră 2-3 înăuntru, câte unul pe rând se intra. Și porunca pe care, sau explicațiile pe care le-a primit Moise cum se construiască, vorbea de faptul că Hristos este singura cale. Următorul este altarul de aramă care era folosit pentru jertfele de răscumpărare și Hristos este acea jertfă, El este singura răscumpărare. În Marcu 10:45, Iisus a spus, îmi dau viața ca răscumpărare pentru mulți. Deci, era altarul de aramă și era așezat pe o lucrare împletită. Și acest altar trebuia construit pentru Dumnezeu, nu pentru alt Dumnezeu, și trebuiau așezate pietre sub altar. Și felul în care era construit era ca un grătar care permitea aerului să treacă acolo și să fumul să treacă. You see this the grading work, and then this shelf on the outside. The sacrifices would be tied to these horns. They would be slain, erau legate acolo, erau înjunchiate și apoi focul care stătea pe pământ și înconjurat de anumite pietre și focul se ridica și ajungea pe altar. Deci altarul acesta era construit într-un fel în care nu era nimic de desubt și permitea astfel ventilare și nu se foloseau unelte, se foloseau doar pietre care se luau și nu se tăiau în bucăți, nu se tăiau cu unelte. Deci acesta este altarul care simbolizează jertfa lui Iisus. Iar aramă în Biblie întotdeauna vorbește despre judecată. Iisus a fost judecat în locul nostru. Un alt obiect aici se referă la vasul de spălare și vorbea despre purificarea necesară pentru a intra în prezența lui Dumnezeu. Și Iisus a spus în Ioan 13:8, dacă nu te spăl eu, nu poți avea parte cu mine. Modul în care trăiești în lume te murdăresc și când vii în prezența lui Dumnezeu ai nevoie de curățare. Iar Hristos a murit o dată pentru totdeauna pentru noi, dar viețile noastre nu sunt vieți perfecte și avem nevoie de curățare continuă, zilnică. Și Moise a spus la femei, dați-vă oglinzile, aduceți-le, le vom topi aceste oglinzi care erau făcute din metal șlefuit, care strălucea și au fost topite și s-a produs acest vas de spălare, de clătire a mâinilor. Și avem nevoie de spălare zilnică, avem nevoie să ne mărturisim păcatele zilnic.
deși am primit odată pentru totdeauna pe Hristos, ca jertfa odată pentru totdeauna. Următorul obiect era lampadarul. Vorbește despre faptul că este singura lumină la templu, iar Hristos este lumina lumii, Ioan 8:12. Iar această lampă folosea ulei de măsline, care este simbolul al Duhului Sfânt, și această lampă trebuia să lumineze în continuu. Trebuia să ardă în continuu, trebuia întreținută. Acel muc de sfoară trebuia să fie tăiat și înlocuit și să ardă mereu. Următorul obiect este masa pentru punerea înaintea pâinilor. Și în Ioan 6:48 Iisus a spus: Eu sunt pâinea vieții. Iar această pâine era adusă înaintea Domnului în timpul slujbei și apoi, la final, preoții mâncau această pâine. Și această pâine era simbol al poporului înaintea lui Dumnezeu. Iisus este pâinea vieții și El este Cel care ne susține, care susține viața noastră. Apoi un alt simbol, tămâia. Era masa de tămâie și se referă la rugăciune și Ioan 17:9 Iisus a spus: mă rog pentru ei. Rugăciunea Sfinților, de asemenea în Apocalipsa, se referă la tămâia, care este rugăciunea Sfinților. Iisus este Cel care ne aude rugăciunile și mijlocește pentru noi. Deci această piesă în tabernacol vorbește despre prezența lui Dumnezeu în viețile noastre și care se roagă pentru noi. Dumnezeu se roagă însuși pentru noi. Vă luăm o pauză și vom continua după pauză.